O poveste controversată a zguduit internetul după ce o femeie care a pretins că s-a căsătorit cu propria persoană a decis să divorțeze după numai 24 de ore de la nuntă. Tânăra în vârstă de 25 de ani a devenit virală în mediul online. Sofia, în vârstă de 25 de ani, a anunțat pe rețelele de socializare încă din februarie 2023 că s-a căsătorit cu ea însăși și a postat o poză într-o baie purtând o rochie de mireasă albă și o tiară aurie pe cap. Influencerița, urmărită de 500.000 de internauți pe Instagram și Twitter, a postat fotografiile controversate în dreptul cărora a scris că s-a căsătorit cu ea însăși, declarând că și-a gătit propriul tort de nuntă pentru cea mai importantă zi a vieții sale. Și postarea ei inițială a stârnit dezbateri între comentatori, dintre care multe au fost postate în limba maternă a lui Sophie, în spaniolă. În timp ce unii au susținut femeia pentru că a arătat importanța iubirii de sine, alții au spus că ea a postat despre căsătoria ei doar pentru atenție. Internauții au rămas impresionați de decizia femeii, iar unii dintre ei au urat o căsnicie fericită, complimentând-o pentru alegerea făcută. Aș putea fi eu cu ușurință. Felicitări pentru frumoasa căsătorie. Este cea mai bună căsnicie, crede-mă, cu o altă persoană ar dura mai puțin și ar fi mai conflictual. Felicitări, i-au scris aceștia. În ciuda faptului că cei mai mulți dintre urmăritorii creatorului de conținut i-au susținut mariajul controversat, se părea că dragostea pe care o avea pentru ea însăși nu era menită să dureze. Doar o zi mai târziu, pe 20 februarie, a revenit pe rețelele de socializare pentru a declara faptul că a divorțat, iar căsnicia cu propria persoană ar fi ajuns la bun sfârșit. Și la a doua ei postare, admiratorii tinerei de 25 de ani s-au grăbit să facă glume ușoare despre situație, sfătuindu-o să găsească un avocat bun pentru audierea de divorț. De o zi sunt căsătorită cu mine și nu mai suport. Văd cum este problema divorțului pentru orice eventualitate, a scris influencerița în mediul online, relatează playtech.ro.